Inimile maghiarilor vibrează în ritmurile sărbătorilor naționale. La 15 martie 1848, un grup de tineri intelectuali și militanți, conduși de poetul Sándor Petőfi, au declanșat o mișcare pașnică, dar fermă, de protest împotriva regimului habsburgic, care dura de peste 3 secole, cerând eliberarea Ungariei de sub tutela austriacă. Petőfi a recitat atunci în fața Muzeului Național din Pesta poemul Nemzeti Dal, Cântul Național. Iată câteva versuri. Sus, ungure, țara te cheamă, acum e timpul ori niciodată, robi vom fi ori liberi. Pe zeul maghiarilor vom jura, robia n-o vom îndura. Energia revoluționară a poetului național al Ungariei răzbate peste veacuri. Inima lui Petőfi a ars ca o flacără simbol al luptei pentru libertate și independență națională. În acest miez de martie istoric, sub strălucirea soarelui de sărbătoare, aleg ca un omagiu adus poetului Petőfi, cântărețul libertății și al iubirii, câteva imagini pe care le-am cules vizitând micul paradis de pe Dunăre, insula Margareta. Și voi citi superbele lui versuri de dragoste. Copac mă-i face dacă tu ești floare, și dacă floare ești, mă-i face rouă, tot rouă dacă rază ești de soare, să ne unim chiar viețile amândouă. Iar dacă tu, iubita mea, îmi ești albastrul cer, o stea pe firmamentul tău voi fi. Și dacă iadul ești, o viață de-ar fi să sper, să ajung la tine, voi păcătui. Petőfi Sándor, eroul Revoluției din 15 martie 1848, a fost deopotrivă poetul libertății, al patriotismului, dar și trubadurul romantic al iubirii pasionale, al dragostei de natură, de viață. Libertate înseamnă iubire.